Bună ziua, dragi copii, și bine ați venit alături de mine la o lecție despre metaforă. Astăzi vom învăța ce este o metaforă, cum recunoaștem o metaforă și cum construim o metaforă. Să citim un fragment dintr-o poezie. Din vârf de munți, amurgul suflă cu buze roșii în scuza unor nori și ațâță jăraticul ascuns sub valul lor subțire de cenușă. Fragmentul face parte din poezia Amurg de toamnă, care aparține marelui poet român, Lucian Blac. Ce am observat citind fragmentul din poezia amintită? Am observat că limbajul operelor literare și al poeziei în special este diferit de vorbirea cotidiană, fiind un limbaj expresiv care caută frumusețe, caută armonie, folosește simboluri ascunse, sensuri figurate ale cuvintelor sau imagini prețioase. Figurile de stil, căci despre ele este vorba, sunt procedee prin care limbajul capătă frumusețe și armonie. Cele două bufnițe studioase poartă o discuție despre figurile de stil. Am învățat deja câteva figuri de stil, epitet, personificare, comparație, numerație, mi le amintesc bine. E timpul să învățăm și ce este metafora. Am descoperit deja metaforele din textul propus. Buze roșii, spuza unor nori, valul de cenușă. Nu te grăbi! Să nu ne grăbim, deci, și să aflăm pas cu pas ce este metafora. Metafora este figura de stil prin care se trece de la semnificația obișnuită a unui cuvânt la o altă semnificație pe baza unei comparații subînțelese. De aceea, metafora mai este numită o comparație din care lipsește un termen sau o comparație prescurtată. Deși metafora are la bază o comparație subînțeleasă, nu trebuie să se confunde cu aceasta. Să analizăm comparativ două exemple. Primul exemplu. Puișorii sunt mici și pufoși ca niște mingiuțe galbene de pluș. Ați recunoscut, desigur, că în acest exemplu este vorba despre o comparație după elementele acestei figuri de stil. Termenul cu sens propriu, puișorii, termenul cu sens figural, neobișnuit, niște mingiuțe galbene de pluș, însușirile pe baza cărora se compară cei doi termeni și cuvântul de legătură care ajută la compararea termenilor, în exemplul nostru, cuvântul ca. Al doilea exemplu este următorul. Cloșca și-a adunat în jurul ei mingiuțele galbene de pluș. Ce ați observat? Primul termen, care are sensul propriu, puișorii, a dispărut, el fiind înlocuit cu termenul care are sens figurat, mingiuțe galbene de pluș. De asemenea, a fost eliminat elementul de legătură ca și au dispărut și trăsăturile care ajută la compararea celor doi termeni. Cum recunoaștem o metaforă? Să citim metaforele de pe coloana din dreapta, acolo unde avem și imagini ilustrative. Pe coloana din stânga sunt menționate comparațiile subînțelese care stau la baza construcției metaforelor din dreapta. Primul exemplu. Norii trimit săgeți spre pământ. Comparația subînțeleasă care stă la baza acestei metafore este următoarea. Fulgerele sunt ca niște săgeți. A doua metaforă este cuvântul lacrimi din enunțul din cer cad lacrimi mari. Comparația subînțeleasă care stă la baza acestei metafore fiind următoarea. Picăturile de ploaie sunt ca niște lacrimi mari. A treia metaforă este metafora oglinzii din enunțul. Copacul se privește în oglinda lacului. V-ați dat seama, desigur, că la baza acestei metafore stă comparația subînțeleasă
Lacul este ca o oglindă. Să exersăm. Secera de argint a nopții dansează printre stele. Nu a fost greu, desigur, să vă dați seama că secera de argint a nopții este luna. Săgețile soarelui ne ating pielea. Săgețile soarelui sunt reprezentate, așa cum v-ați dat bine seama, de razele acestuia. Lacrimile cerului s-au scurs pe geamul meu. Bineînțeles că lacrimile cerului sunt, de fapt, picăturile de ploaie care se scurg pe geam. Acum că ne-am obișnuit să recunoaștem metaforele, să mergem la nivelul următor și să identificăm aceste figuri de stil și în texte literare. Să citim o strofă din poezia Gerul de Vasile Alexandrin și să identificăm, bineînțeles, metaforele. Gerul face cu o suflare pot de gheață între mari, pune streșinilor casei o ghirlandă de cristale, iar pe fețe de copile înflorește trandafir să ne aducă viu aminte de ale verii înflorite. Puneți pe pauză prezentarea pentru a găsi metaforele. Bravo! Sunt mândră de voi! Ați descoperit toate metaforele care se ascundeau în aceste versuri. Prima metaforă este desigur pot de gheață. Termenul cu sensul obișnuit, propriu, este cel de suprafață înghețată. Sensul neobișnuit este pot de gheață. Comparația subînțeleasă, după cum v-ați dat seama, este următoarea. Suprafața de gheață dintre cele două maluri ale râului este ca un pod. Cea de-a doua metaforă este o ghirlandă de cristal. Termenul cu sensul obișnuit, propriu, este țurțurii de gheață. Sensul neobișnuit este o ghirlandă de cristal, iar comparația subînțeleasă este țurțurii de gheață sunt ca niște podoabe prinse într-o ghirlandă. Dacă priviți imaginile, vă veți da seama că este vorba despre țurțurii de gheață care s-au prins la streșinile casei și care seamănă cu o ghirlandă de cristal. Cea de-a treia metaforă este metafora trandafirilor. S-a pornit, în acest caz, de la termenul cu sensul obișnuit, propriu, obrajii roșiți. Priviți imaginea. Fata are obrajii roșii din cauza frigului. Sensul neobișnuit este cel de trandafir. Comparația subînțeleasă, care stă la baza construcției acestei metafore, fiind următoarea. Obrajii copilelor sunt roșii din cauza gerului, semănând cu niște trandafiri. A venit vremea să învățăm și cum construim o metaforă. Vom face acest lucru în 3 pași. Pasul 1. Se pornește de la termenul cu sensul propriu. Pasul 2. Se construiește o comparație a termenului cu sens propriu cu un termen neobișnuit. Dar în pasul al 3-lea, vom înlocui termenul obișnuit cu termenul neobișnuit. Atenție! Termenul neobișnuit cu care este înlocuit termenul propriu nu este folosit ca sinonim, ci ca imagine care să evoce obiectul asemănat. De exemplu, pasul 1. Pornim de la termenul cu sensul propriu stelele. Pasul al 2-lea. Ne cere să construim o comparație cu un alt termen, neobișnuit. Stelele sunt strălucitoare ca niște diamante. În pasul al 3-lea vom trece la înlocuirea termenului obișnuit cu termenul neobișnuit. Cerul nopții e plin de diamante. Acum este rândul vostru să demonstrați că ați înțeles cum se construiește o metaforă și
să creați voi asemenea metafore pornind de la următoarele cuvinte: iarnă, calis și nori. Puneți pe pauză prezentarea până veți reuși să creați aceste metafore pe caiete. Bravo! Ați creat niște metafore foarte sugestive. Să analizăm câteva și să vedem cum au fost ele construite. Mai întâi, s-au realizat comparații cu termeni cât mai neobișnuiți. De exemplu, iarna este ca o bătrână înfufolită cu un cojoc alb. Florile caisului sunt ca o haină de bal. Florii sunt pufoși ca niște bucăți mari de vat. Apoi, am eliminat termenii cu sens propriu și cuvintele care ne-au ajutat la compararea termenilor. Și iată metaforele create. Bătrâna înfufolită cu cojoc alb a revenit pe meleagurile noastre. Caisul din grădina mea și-a îmbrăcat haina de bal. Bucăți mari și pufoase de vată au acoperit cerul. Acum, pentru că ați devenit experți în recunoașterea și construcția metaforelor, am o ultimă provocare pentru voi. Să creați metafore după imagine. Puneți din nou prezentarea pe pauză până veți finaliza construcția acestor metafore pe caiet. Și de data aceasta v-ați descurcat de minune. Să citim câteva metafore construite de voi. Mingea albă, învăluită în foca a sfințitului, a plecat somnoroasă la culcare. Brațele copacului ating îndrăsnesc cerul. Farfuria albă a nopții e plină de pet. Vă mulțumesc, dragi copii, pentru atenție și vă doresc să vă fie viața precum metaforele, plină de minunate înțelegeri.